Ai dat drumul la video? Nu. Ok. Bună dimineața și Hristos a înviat. E marți astăzi. Am plecat dimineață. Este ora 9 și ne-am pornit pe traseu din Glăjărie, din Râșnov. Sunt alături de 3 tovarăși. Urcăm, vremea se prezintă bine, se prezintă bună. Mai târziu, pe la ora 12, se anunță un pic de ploaie, dar nu ne facem probleme. Am ales traseul de astăzi, de fapt, în funcție de vremea asta pe care ni se oferă, să zic așa. Inițial trebuia să meargă și 2 copii mici, unul de 4 ani și unul de câteva luni. Și alesem altceva, doar că vremea ne-a încurcat un pic. Și am zis, hai totuși la Mălești. Drum forestier Mălești. Avem 1,5 km de drum forestier, din ce îmi dau seama. Marcaje specifice, noi o să ținem uzina electrică la Mălești, bandă albastră. 2 ore, 3 ore cu puțin noroc. Asta e traseul nostru de azi. Uite așa cu priveliștea asta. Ne lăsăm totuși în stânga. Părăsim creasta muntoasă. Așa cu privirea, să zic. Ne urmăm traseul corespunzător. Avem încă un echipaj în fața noastră, ne-au depășit. Ei sunt mai rapizi un pic. Par așa mai pe alergat decât pe drumeție, pe aventură. Hai, ce rău drăguț aici. E o atmosferă așa rece, umedă, cumva de primăvară, ce să vedeți. A început să se simtă și mirosul de brad. Încă tot alternează folioasă, conifer. Uite un pic. Aveți grijă să nu alunecați aici. Haide că sunt câteva trepte așa formate. Să nu stați prea aproape de mine, să nu vă dau cu botul ăsta, vă rog. Pa. Ce frate asta aici? Părăsită drumul forestier. Am dat de potecă forestieră. Am părăsit valea, râul, și mă pare să fie mai cald. Nu ți se pare mai cald? Da, e bine. E foarte cald. Fagul. Aici e ultima sursă de apă potabilă, care spuneau semnele. Poate că a fost destul de bine și pe aici. Avem o băncuță pentru un popas, dar noi nu o să ne oprim pentru că deja am început. Deși ar fi fost util să mâncăm ceva. Poți să filmezi un pic acolo. Putem să o luăm pe potecuță marcată și urcăm culmea
spre Mălăi și în partea cealaltă e poteca spre Biham. La noi o să luăm pe scurtătură pe aici. E o scurtătură sigură. Deci, știm unde ajungem. Imediat o să dăm potecă. De ce zâmbiți așa? Haideți, haideți cu mine. Să nu uitați să admirați și florile, vă rog. Dacă ai un dor ce te frământă, nu călca că-i drum obositor. Ai prietene cu mii pe stâncă, pe cărările bucegilor, pe cărări umblate doar de ciută, sub aripa care-ai marului, vei afla povești necunoscute, spuse chiar de glasul muntelui. Când bucegii dau zon de piatră și zboare, oriunde ai fi, răspunde la lor chemare. Caraimanul, coștil ascunsă sub nor, și morarul te vor primi la pieptul lor. Uite, pentru 5 secunde mai zboară. Uite aici. Probabil bradul ăsta a ținut-o în viață. Oh, cet. Ia că am ajuns și într-o poieniță. Și avem parte de un brad împodobit. Ce drăguț! Era drăguț, sau și mai drăguț dacă era despodobit. Având în vedere că tocmai ce a trecut Paștele. Noi de aici inventă niște floricele. Ia să le vedem mai de aproape. Uite ce înseamnă valea. Câtă zăpadă s-a strâns aici. Ei, rup. Să vedem. Uite un pic cum a crescut bradul ăsta pe piatră. Mare bolovan. Și fii atent că încă e în viață. Mândru și frumos. Și mai are. Mai are, frații. Uite că sunt câteva floricele pe aici. Ce-o fi ăsta? Ce floare e asta? Liliac, cred că este. Uite-mă, pe bune. Seamănă cu liliacul. Ia uite ce frumos e. Și e înverzit. Te rog, ai dat drumul la video? Nu. Ok, chiar dacă ai dat drumul la video, te rog să-l oprești, pentru că mă încurcă foarte mult la editare. Mai avem 30 de minute
și ajungem la cabana Mălești. Ne dorim să ajungem și la Patina Crucii sus în vârf. Vedem cum ne permite vremea, pentru că nu avem ce admira, dacă e nor, nu-i așa? Haideți să mergem. Când eram flăcău la mama, hei, ce ploaie și ce vânt. Dam și eu prin fete iama, fiindcă plouă pe pământ. Iar când mi-a mijit mustața, hei, ce ploaie și ce vânt. Tot în râs am luat viața, fiindcă plouă pe pământ. Dar de când m-a ars năpasta, hei, ce ploaie și ce vânt. Și mi-am luat și eu nevasta, plouă într-una pe pământ. Și de-atunci lovi margaia, fie ploaie, fie vânt. Beau și eu cât toată ploaia care cade pe pământ. Piesa-i gata, trag oblonul, hei, ce ploaie e afară. Dacă v-a plăcut bufonul, mai poftiți și mâine seară. Dan Andrei Aldrea, îți mulțumesc că existi. Când eram flăcău la mama, ei, ce ploaie și ce vânt. Dam și eu prin fete iama, fiindcă plouă pe pământ. Dar când mi-a mijit mustața, ei, ce ploaie și ce vânt. Tot în râs am luat viața, fiindcă plouă pe pământ. Dar când m-a lovit năpasta, ei, ce ploaie și ce vânt. Și mi-am luat și eu nevasta, plouă într-una pe pământ. Și de-atunci lovi margaia, fie ploaie, fie vânt. Beau și eu cât toată ploaia care cade pe pământ. Piesa-i gata, Trag oblonul, ei, ce ploaie e afară. Dacă v-a plăcut bufonul, mai poftiți și mâine seara. Iată, ne-a ajuns și la cabană. S-a arătat în timp. Poate o întârziere de un sfert de oră, pentru că ne-am oprit să mâncăm altfel cât specifica indicatorul. Atât am făcut și noi. Ne așteaptă un cățel lătrând, dar sperăm că nu vrea să atenteze la picioarele noastre. Uite că de-aia vorbeam și cu ei. Încă găsim zăpadă pe vârf de munte și cred că chiar bine tot zăpadă pe acolo. Da. Asta e deasupra cabanei. Noi avem plan să urcăm și până sus, vedem cum sunt norii. Uite, uite pe aici. Hai, măi. Cât indică aici că avem înapoi? Ok, probabil că 2 ore, nu? Chiar atât. Ajungem la 1. Uite că mai sunt turiștii care au trecut pe lângă noi pe aici. Poftă bună!
Co sam jadł? Vedem mâine. Salvamentul. Asta e valea pe care vrem să urcăm. Pe acolo spre omul. Și ăsta e Pucșoiul, nu? Stânga. Și undeva pe acolo și omul. Hai, Claudia! Niciodată prea singur în mult, întâmpină brazii și jertfi mărunt. Izvorul mă întreabă, urcușule greu, te-așteaptă răspunsul din cântecul meu. Izvorul mă întreabă, urcușule greu, te-așteaptă răspunsul din cântecul meu. Iola, iola, ria, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, hey! Vedești tovarășe drum, când largă pasul, când și acum îți scrie tot dorul din sufletul meu. Mereu e cu mine la bine și greu, îți scrie tot dorul din sufletul meu. Mereu e cu mine la bine și greu. Iola, iola, ria, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, hey! Ascultați, Adinau! Puneți că te crezi! Niciodată Puneți că te crezi că toi hoilac! Așa. Și nu e rândura și nu alabat, de vântul mi-adună deasupra norbei. De două sau ninge, nu pasă de ei, de vântul mi-adună deasupra norbei. De două sau ninge, nu pasă de ei. Iola, iola, ria, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, iola, ria, hey! Iola, iola, ria, hey! Foarte frumos. Flori foarte frumoase. După o mică pauză la cabană, ne îndreptăm spre Padina Cruci. Uite, aici mă, mai ține. Îmi scria cineva în privat că pentru cine fac clipurile astea. Păi, în primul rând le fac pentru mine.
vor fi niște amintiri de neprețuit. Da. Între timp lumea alunecă în spatele meu. Da, cum ziceam, vor fi niște amintiri foarte importante și foarte frumos de văzut peste 10 ani. Între timp vine un pic de vreme rea. La Vinia să ne întoarcem. Da. Hai să vedem cine așteaptă. Așa, printre nebeniși. Să sperăm că ne întâlnim cu Moș Martinus. Balanță. Nu e balanță? Hai când e. Tot în septembrie. Tot? Septembrie, octombrie. De fapt, nu știu cum e septembrie. E pe din asta. Mama e gândit. Mențin părerea de toamnă. Da. Deci, nu-i fecioară, nu-i balanță. Scorpion. Da, Da? da. Bun. Ce ziceți, dragi prieteni de pe YouTube, îi pun piedică lui Andrei. Nu se glumește cu așa ceva. Nu încercați asta acasă. Nu puneți piedici pe munte. Este periculos. Uite că după ceva jnepeniș am și ajuns. Valea Țigănești. Valea Mălești în dreapta, hop, Țigăneștiul în stânga. Tocmai am zărit câteva capre negre, undeva pe celălalt masiv. Așa, fără să vrem, nici n-am stat să le admirăm și acum vreau să lansez un pic drona, să mă duc cât de cât aproape de ele, să le vedem mai bine. Ia să vedem dacă reușim să o lansăm. Mai am doar un acumulator din 3. Ia să vedem unde găsim un spațiu mai drept. Uite-le acolo, încearcă să le filmez un pic. Uite-le acolo pe undeva. Oh, ai dat un zoom. Uite-le acolo. Na. Bate vântul destul de nasol. Sper că nu trebuie să... Home point updated. Uite că le-am zărit, le-am reperat.
S-au speriat. Alergă, le vezi? Uite-le și aici în ecranul meu. Nu se vede. Hai să venim cu drona acasă. Probabil că o să vedeți și imaginile astea. Peisaj absolut superb aici. Mai ținem drona în aer și revenim și noi de la cruce. Am început câteva picături, dar nu ne sperie, sincer. În sufletul mugur de fluie, cea doinic cântec cu șuie. Pentru zilele ce-au fost trecute, pentru nopțile negre și slute, am pornit cu roa în picioare, ca să cânt un cântec de soare. Pentru zilele ce au să vie, pentru nopțile cu ea somnie. Preavătul apelor și foșnetul codrilor în el se întâlnesc și sufletul încălzesc. Hei, hei, bebeia mea, soarele sus pe cer,
așa printre jnepeniș, puțin greu accesibil. Părăsim Padina Crucii și o luăm din nou la Vale Mălești. Ne oprim, bem și noi o cafeluță, mai luăm o gustare și după o să ne pornim spre mașină. Practic a fost un retur, nu circuit. Deși mi-aș fi dorit circuit, am fi putut să o luăm pe creastă. Mă rog, urcam pe aici și coboram așa pe creastă prin Valea Țigănești, nu e Valea Țigănești, e Valea... Îmi scapă denumirea. Un traseu nemarcat. Ce dureros pe aici. Un traseu nemarcat, dar nu ne aventurăm momentan, deși timpul ne permitea cât de cât. Nu e așa o problemă. Uite, pe aici mai avem zăpadă. Încet. Ia vezi că asta se ridică. Da, stai să calc eu pe ea. Sunt atât de crescuți încât nu putem să îi dăm la o parte, călcăm pe ei. Dureros. Cam asta a fost priveliștea care ne-a încântat. Până acum doar vreo 2 picături am luat la bord, în rest nicio ploaie, niciun semn. Da. Între timp mi-am amintit cum se numea cealaltă vale de după Valea Țigănești, Valea Velicanului. O luam pe muchie între Valea Velican și Valea Țigănești și puteam ajunge din nou în Glăjărie. Pe cursul râului, o potecă nemarcată. Am văzut-o chiar zilele trecute și, mă rog, într-un documentar și era chiar fain pe acolo, doar că nu ne chiar riscăm. Na. Mi-e teamă să nu cumva ca vremea să se răutățească și să apară complicații, să zic așa. Ăsta e bucșoi în față, cât se poate de înalt, maestuos. Nu l-am atins niciodată, sper că ajung vara asta sau poate chiar în una din zilele următoare. Absolut genial. Ne vedem jos. Avem de coborât, susținut, aș zice. Încet. Între timp ce coboram, încet, Georgi, între timp ce coboram, îți mai fug ochii aici colo, opa, scuze, și am mai zărit acolo, uite-te în ecranul meu ca să vezi. Uite-le acolo. Da, alea. Zici că sunt purici. Zici că sunt păduchi. Îmi pare rău pentru zoom-ul ăsta nebunatic, dar asta e, uite mă cum stau ele pe zăpadă, mă. Se prind bine cu copitele și de-aia. Ia uite-le. Băi, frate. Fascinant. Opa. Excepțional. Uite-le acolo. Pe limba aia de zăpadă. Sunt niște purici. Ok, l-am văzut. Da? Se mișcă sau? Da. Nu. Nu cred că se mișcă. Da, uite. Ei. E ora 4:30, am părăsit cabana, mergem și la vale. Până acum vremea chiar a ținut cu noi, a fost destul de bună. Acum dăm la vale, vedem cât facem, nu e nicio problemă. Peisaje superbe. Trebuie să eu mai stau sau chiar și unde ajungem așa. Ce sărăcină. Ce ziceți voi acolo? Ceapule de cafea. Făcute cu zice
mă rog, 10 cafele făcute în plic. Și vezi că vine mai ales vara. Da, da, ești în munte? Eu nu zic să nu ia bani, dar nici să nu mai zică la mine că sunt săraci. A, corect, Că sunt săraci, să rămână. corect. Dar de ce nu luăm în partea cealaltă? Să fie Încotro. pe dreapta. Ne pui la treabă, Georgi? Da, dar e târziu. Chiar e târziu. Luăm tren, Da. bușteni, Trenul nu-i mereu o soluție. nu mereu o soluție. Și nici n-am încercat să... Nici nu am încercat să iei gratis. Trenul? Ce se ia? Singura gratuitatea mea e din București până în București. Și... Păi, Eu dacă îmi schimb 2000. Ora 6. Soarele nu-l mai vedem, nu-l mai reperăm. Nici nu-i pe nici pe noi. Am ajuns la intersecția cu Diham. Trebuie să facem stânga, bandă albastră în continuare. Cam ăsta a fost traseul. Super mișto. Recomand. Dacă știam că e vremea bună și plecam ceva mai de dimineață, cred că era realizabil și vârfomul. N-am ce să zic. A fost frumos. Vremea, în ciuda aparențelor, a ținut cu noi. Acum urmează o potecă și mai lină. Probabil încă jumătate de oră. Noi ne-am oprit. Am făcut o pauză destul de mare de cel puțin 20 de minute. Am zis că cât ne permite timpul, n-are rost să ne grăbim. Da. Ne vedem la mașină cu un final așa apoteotic, cu un update la ora la care am ajuns. Uite și aici. Pe aici. Cruce albastră Diham. Ce vânt vine. Așa, până în Râșnov 3 ore jumate, până în uzină unde am lăsat mașina o oră. E greu să cred că o facem o oră. Diham o oră. Uite, Sinaia Vârfomul 5 ore de aici ar fi fost. Încă 3 ore de la Mălești. Nice. Realizabil oricum. Și văd că aici un traseu. E un nou traseu de pătrat albastru sau ce vrea să însemne? Chiar curios. Chiar nu știu. Haide, o să documentez să vedem care e treaba cu semnul ăsta. Știu că astea roșii delimitează ceva parc natural, nu știu exact. Dar asta chiar e curios, duce drum pe aici și mai sunt semne. Nice. Ia să tragem cu ochiul pe o hartă când ajungem acasă. Da. Uite, pentru cine zicea că ursul nu se apropie de potecă. Îmi pare rău pentru aceste imagini, dar da, nu l-am observat când am venit. Da, ursul se apropie. Aparent și de potecă, nu fuge. Mă rog, asta probabil e de vreo zi în care nici omul nu s-a apropiat. Am ajuns la băncuță, am ajuns la pârâu. Ne băgăm și noi un pic, ne bălăcim. Să ne revenim după traseu și asta la vista. Uite-ne și la final de zi. Ajungi la mașină, obosiți. Nu știu câte ceasul, că de la ultima oprire
Deci e 7:20, adică noi am mai pierdut timpul foarte mult oricum. Am stat, am făcut pauze, am citit despre fiecare animăluț în parte. Vremea a ținut cu noi, a fost perfect. Acum, scuză-mă, ne retragem spre casă. Nu uitați să apreciați aventura noastră de astăzi. Un like, un subscribe. Mulțumim frumos și ne vedem cu următoarea drumeție. Pălărașul cu ale lui zăpăst, pălărind vreodată pe cărare. Dacă o cruce în care ai întâlnit, nu uita să pui măcar o floare pentru cel ce muntele-a iubit. În Bucegii, la o zonă de piatră și soare, oriunde ai fi, răspunde la lor chemare. Dar ai banul, o știre ascunsă sub un nor, și morarul te vor primi la pieptul lor.